Episod din Monzo. Hai să vedem ce o să mai creăm azi. Să caut ceva mișto. Ca tot e Crăciun, o să facem asta. Mașina de asta ar fi șmecher. Sau un tank. Vapor, mă. Haideți să creăm build. Și da, am început o serie cu Little Inferno. Sper să vă placă. Mă, du-te. Ne revenim după ce se termină asta. Și am revenit. Ok. Să punem asta aici. Hai să vedem ce începem. Prima dată, imaginea de fundal. Apoi, asta e aici. Asta, partea asta. Norișorii. Ceva de genul ăsta. Copacii. Ok. Norii, cred că ceva de așa. Asta e. 2 copaci. Punem unul aici. Așa. Ok. Acum. Ceva care să iasă așa din imagine. Nu, pun personaj. Îngerul. Îngerul cred că trebuie să fie sus. Da, trebuie prima dată să pun o de asta. 2015. Apoi. Aici. Steaua, cred că o să vină așa. Îngerii. Aici. Așa. Aici. Porcul. Aici. Aici. Cred că o să vină aici. Aici. Asta. Cei 3 magi și după aia încă o măgară. Așa. Unul aici. Altul. Așa. Și așa. Ok. Apoi o să vină o chestie de aici. Una aici. Asta. Ce chestie asta? O să pune acolo.
asta. Ok. Mamă, când se văd piesele. Gărdulețul. Și ultima. Gauss. Ce pot pune? 33. Pot să o colorez. Hai să ne jucăm cu culorile. Cerul. Negru. Nu. Alb. Zăpada albă. Planșa roșie. Copacii în verde deschis. Nori. Așa. Și ce să mai pun? De trolling. Măcar îl facem mai așa. Și cam gata. Ia uite ce frumos e. Nu. Mă să știi că îmi place. Fotografiem. Asta e. Gata. Păi da, sper că v-a plăcut episodul. Abonați-vă, vă rog frumos. Deci vă uitați 10 la episoade și vă abonați 5. Nu înțeleg. Păi da, cam atât cu acest video frumos, elegant. Un an nou fericit. Cred că o să postez video-ul ăsta în ziua cu Revelionul. Și da, pa, pa.